pusi. Prezintă-mă ce face el. Pune intrarea în casă. Așa. Dormitorul 1. La parter. Da. Baia. Viitoarea baie. Da. Spune, mama. Oh. Salonul. E imens. Da, spune, e mare. Mare. E mare. Acolo e locul de servit masa. Avem și frigiderul deja. Și bucătăria. Până aici o să fie bucătăria. Și locul de servit masa. Acolo e ieșirea în centrală. Da, așa, mama, bravo. Ieșirea în centrală. Așa, stările. Și garajul. Acolo e garajul. Hai să mergem mai departe. Ești pe terasă? Haide să vedeți terasa. Și aici este terasa. Wow, ce mare. Ce e acolo? Cabluri. Acolo ce-a făcut Nelu, ce-a lucrat Nelu. Da. Frumos. Și curtea în spate. Da. Ce, mama? Filmează și scările să vadă. Da. Da, tata. Filmează scările să vadă ce frumoase sunt. Da, da, acolo e tata. Spune ceau. Haideți la etaj. Bune, haideți la etaj. Am ajuns sus la etaj. Aici e holul de la etaj. Da. Hai să vedem. Dormitorul din față. Priveliște panoramică. Vedem și meciurile. Ce frumos e. Ui, ce frumos e. Da. Da. Dormitorul e aici. Da, e frumos. Da. Da. Da, mergem mai departe. Baia. De la etaj. De la etaj. Care Prima baie de la etaj. Mai un dormitor din spate. Da, dormitorul din spate. Da, cu ieșire în balcon. Da. Al doilea dormitor din spate. Da. Cu ieșire tot în balcon. Da. Păi, uite-te la tata. Da, spune. Da. Și dormitorul. Și baia. O baie micuță. Micuță. Dar ne ajunge. Da. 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 Și ultimul dormitor de la etaj, cel mai mic. Da. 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 Și v-am prezentat moșii. Și aici priveliștea panoramică din spate. Ce frumos se vede. Ai filmat biserica? Cum se vede? Uite ce frumos se vede. Da.
Și asta e filmat. Mhm.